Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Avem două variante, varianta numărul 1, pixul negru și varianta numărul 2, pixul albastru. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. De ce nu? Bun. Titlul acestei etalări spune foarte clar: hai să vedem cum vede această persoană povestea voastră de dragoste. Da? Deci când ați ales o variantă, v-ați gândit la o persoană și să vedem cum vede această persoană povestea voastră de dragoste. Sper că v-ați ales varianta, v-ați gândit la persoană, iar eu voi începe cu prima variantă și să vedem cum vede această persoană povestea voastră de dragoste. Cum vede această persoană povestea voastră de dragoste? E o situație un pic mai și bună și rea. Mai așa. De ce spun asta? Păi, în primul rând, aici văd că vorbim despre, avem zodia Gemeni, zodia Săgetător, zodia Leu, zodia Balanță, zodia Vărsător, Rac, Pești. Bun, dar bineînțeles că pot fi și alte zodii, da? Cumva această persoană vă vede ca pe o persoană cochetă, dar o persoană inteligentă, o persoană care știe ce vrea de la viață, o persoană care în permanență caută ceva nou sau o persoană care se documentează foarte mult, dar în același timp vă vede o persoană destul de singuratică, o persoană care nu sunteți așa deschisă cu toată lumea la socializare, dar în același timp acolo, în căsuța voastră sau pe, cum să spun eu, pe terenul vostru, da, vă simțiți ca niște regine, chiar dacă sunteți mai singuratice, și vă vede un pic așa mai plinuțe. Nu că nu-i place acest lucru, doar că dacă cumva se gândește că dacă totuși ați mai slăbi un pic, ar fi mult mai bine. Bun. Vă vede ca pe o persoană foarte bine intenționată, dar care nu acceptă ca altcineva să profite, adică vă vede ca pe o persoană destul de corectă. Da, această persoană are o atracție specială față de voi, se simte atras, se simte bine în compania voastră, dar în același timp se simte și destul de confuz. Se simte confuz de ce? Pentru că se gândește parcă mi-e greu să cred că am întâlnit persoana potrivită. Mi-e greu să cred că această persoană nu o să mă înșele, nu o să mă mintă, nu o să mă trădeze și așa mai departe, cum am văzut în jurul meu. Și atunci această persoană are această confuzie în legătură cu voi. Se gândește poate că uneori voi purtați o mască. Această persoană cred că încă, indiferent de cât timp sunteți împreună, încă nu a înțeles că acesta este felul vostru de a fi. Încă se mai așteaptă ca voi să reacționați diferit, ca voi să nu mai fiți atât de bune, atât de calme, atât de empatice și cumva se așteaptă ca să cumva să fie rănită din partea voastră. N-ar fi nimic exclus ca în următoarea perioadă să vă trimită și un mesaj în care să vă spună toate aceste frici ale sale în legătură cu voi sau să vă spună că pur și simplu parcă nu-i vine să creadă că a întâlnit persoana potrivită. Poate că acest mesaj nu vine neapărat din partea persoanei la care voi v-ați gândit, poate vine cumva într-un mod indirect, adică să spune altei persoane, după care persoana vine și vă spune vouă sau pur și simplu postează ceva pe rețelele de socializare în așa fel încât voi să înțelegeți toate aceste lucruri și toată această confuzie pe care o creați în viața acestei persoane.
Această persoană uneori se simte, nu că neapărat că se simte, dar vrea să se țină blocat într-o anumită situație. Vrea să se țină blocat, nu știu, poate la locul de muncă, vrea să lucreze mai mult, poate și acasă, dacă își găsește ceva de lucru de făcut, încât să nu se gândească atât de mult la povestea voastră de dragoste, pentru că îi este frică să nu se termine. Îi este frică că într-o bună zi se trezește și voi nu mai sunteți persoana pe care a întâlnit-o, persoana pe care a cunoscut-o, persoana de care s-a îndrăgostit. Dar hai să vedem cum vede în continuare această persoană povestea voastră de dragoste pe mai departe. Hai să vedem cum vede această persoană. Wow, sunt foarte multe informații. Dar ideea este în felul următor. Că cum vede această persoană povestea de dragoste pe mai departe dintre voi? Păi o vede ca pe o poveste de dragoste și o poveste romantică, una foarte frumoasă, în care vă simțiți foarte bine unul cu celălalt și e acel sentiment, acel moment de plăcere în care parcă cântați de fericire, radiați de fericire ambii. Dacă cumva această persoană în acest moment este la distanță de voi, indiferent că vorbim despre o distanță fizică sau nu, da? Se gândește să vină înspre voi, pentru că în acest moment această persoană se gândește destul de mult la povestea voastră de dragoste și urmează să vină înspre voi și să vă spună că își dorește să taie tot ce a fost rău de la rădăcină între voi doi, pentru că e clar, indiferent cât de frumos vede această poveste de dragoste, au existat și momente de tensiune, au existat și momente în care lucrurile nu au funcționat așa cum ar fi trebuit și cumva consideră că aceste lucruri n-au funcționat pentru că și el sau ea s-a opus la această situație, la această poveste de dragoste. Și atunci, de această dată, această persoană își dorește, nespus de mult, să schimbe povestea, să ia totul de la început, dar într-o nouă manieră, într-un nou mod, într-un nou fel. Dacă până acum această persoană a stat mereu în gardă, a fost mereu, a pus niște ziduri între voi și el sau ea, a pus niște limite, acum vrea să dărâme zidurile respective și vrea să trăiască această poveste de dragoste frumoasă dintre voi doi pe mai departe. Își dorește, nespus de mult, ca această poveste de dragoste să continue și uite că își dorește să aducă echilibru, să fie un sentiment frumos între voi doi. Dacă voi sunteți cumva zodia de foc care cumva mai răbufniți, sunteți mai gălăgioși poate, uite că își dorește să stingă acest conflict, e ca atunci când ceva ia foc și vine cineva cu apă să mai stingă din foc, da? Deci această persoană vine să tempereze lucrurile dintre voi doi. Voi, într-adevăr, nu știți la ce să vă așteptați pentru că ați avut foarte multe lucruri, au existat foarte multe lucruri negative între voi și această persoană și cumva stați în gardă, dar și nu lăsați momentan garda jos, dar în funcție de cum vedeți că această persoană creează această energie benefică între voi și el sau între voi și ea, lăsați și voi garda jos. Așa cum am spus, această persoană urmează ori să vă trimită un mesaj, ori chiar să vă contacteze și nu la o distanță foarte mare de timp, chiar să vină la voi, să vină, poate această persoană are o motoretă sau poate vine chiar cu mașina, nu cred că vorbim neapărat de avion, dar n-ar fi nimic exclus să existe și astfel de persoane, mai puține într-adevăr, care să vină inclusiv cu avionul dacă este la o asemenea distanță. Dar se mai poate întâmpla, chiar dacă nu este la o distanță fizică, să vină și să
într-un mod destul de imprevizibil, într-un mod destul de alert, să vă zică, uite, m-am hotărât, de astăzi vreau să schimbăm lucrurile, vreau să facem sau poate chiar nu vine să vă spună într-un mod direct, dar va încerca să facă anumiți pași, iar voi trebuie să fiți foarte atenți sau atente la pașii pe care îi face persoana respectivă. De ce? Pentru că chiar dacă face pași mici, dar îi face pași pentru viitor, pentru viitorul vostru, dar vrea să vadă și din partea voastră reacția. Pentru că dacă această persoană face pași mici, iar voi nu reacționați cum ar trebui, da? Această persoană se va retrage din nou. Da? Deci aici un pic trebuie să fie atenție din partea voastră, pentru că această persoană a văzut potențial în povestea voastră de dragoste și vrea să o continue. Bun, hai să trecem mai departe și la varianta cu numărul 2. Să vedem și pentru cei de la varianta numărul 2. Ok. Varianta cu numărul 2, pixul albastru. Cum vede această persoană povestea voastră de dragoste? Cum vede această persoană povestea voastră de dragoste? Mă scuzați. Cum vede această persoană povestea voastră de dragoste? Bun, aici mi-e foarte clar că a existat o decepție, a existat o trădare, a existat înșelat, a fost poate chiar inclusiv o situație de trio. Însă, a fost o situație, vorbim despre zodia Balanță, vorbim despre zodia Rac, Scorpion, Fecioară, Capricorn, dar să știți că aveți inclusiv și din zodiacul chinezesc zodia Șarpe. Bun, dar este și varianta că această persoană s-a purtat cu voi ca un șarpe. Aici, să știți că această persoană se gândește să vină la voi, aici, pentru că, clar, a existat situații de trădat, de înșelat, de mințit și așa mai departe și cred că v-ați separat deja de această persoană, dar da, această persoană se gândește să vină la voi și cred că va face ceva pași acum în următoarea lună de zile sau în luna aceasta, dacă nu, în maxim 2 luni de zile, această persoană vă dă un semn. De ce spun că vă dă un semn? Pentru că această persoană deja se gândește să vă trimită un mesaj. Deja se gândește cum să scrie mesajul. Sub ce formă să-l scrie. Pentru că e suficient de conștient sau conștientă că dacă nu face mesajul cum trebuie, voi nu mai acceptați în viața voastră această persoană. Această persoană vine, e clar că vine cu o inițiativă nouă, cu un proiect nou, cu o idee nouă de a reîncepe această relație. Dar depinde doar de voi dacă mai vreți sau nu mai vreți să primiți înapoi această persoană. De ce spun acest lucru? Pentru că această persoană cred că este și o persoană narcisistă. De ce spun că este o persoană narcisistă? Pentru că această persoană simte nevoia de a se apăra. Cumva se simte victimă în tot ceea ce s-a întâmplat între voi doi. Dar este o persoană perseverentă în sensul că vrea împăcarea cu voi și atunci acționează destul de des. Nu cred că scăpați așa ușor de această persoană, dar în același timp este genul de persoană care își impune zidurile personale. De ce spun că își pune zidurile personale? Pentru că este genul de persoană care critică, este genul de persoană care spune, ok, vreau să ne împăcăm, dar de fapt tu trebuie să faci ce spun eu și cum spun eu și când spun eu și așa mai departe. Nu prea vă dă voie să vă exprimați așa cum voi vă doriți. Ca și sentimente, persoana nu vrea să pună sentimente în relația voastră
și chiar se detașează din punct de vedere emoțional, tocmai din cauza asta, și este genul de persoană care caută alternative. De ce se întoarce la voi? Păi se întoarce la voi pentru că voi îi asigurați un anumit confort și atunci normal că se întoarce. Dar pentru că e conștient că nu găsește altă persoană care să îi asigure confortul pe care îl asigurați voi. N-ar fi nimic exclus ca voi, dacă îi spuneți acestei persoane, hai să ne căsătorim, hai să facem copii, hai să, nu știu, să facem ceva împreună, această persoană să vă spună, nu m-am gândit, nu vreau în acest moment, nu putem acum, sau să mai spună ceva de genul, ok, lasă că mă sfătuiesc cu familia mea și vedem după dacă sunt și ei de acord ca noi să facem un copil sau să ne căsătorim sau lucruri de acest gen. Adică această persoană, chiar dacă vrea să pară detașată de familia sa, că nu ține cont de persoanele din familia sa, să știți că ține cont foarte mult, indiferent de relația pe care o au, chiar dacă este una bună sau una mai puțin bună. Iar voi în această situație vă simțiți judecate, vă simțiți blocate, vă simțiți ca și cum nu reușiți să aveți acea relație pe care poate voi v-ați dorit-o. Deci, ca și titlul etalării, cum vede această persoană povestea voastră de dragoste, pe această persoană vede povestea voastră de dragoste bună, în sensul de ceea ce își dorește el sau ea. Nu vede această poveste de dragoste în modul în care o vedeți voi sau în modul în care vreți voi să o vedeți. Adică povestea voastră de dragoste se rezumă la el sau la ea, nu se rezumă la sentimentele voastre, la dorințele voastre, la gândurile voastre sau la acțiunile pe care voi vreți să le faceți, indiferent dacă sunt acțiuni mai mici sau mai mari. Adică dacă voi mergeți spre această persoană și spuneți hai să mâncăm o prăjitură, persoana poate să vină să zică ok, mâncăm altă dată sau nu mâncăm că te îngrași mai mult decât ești. Da? Tot felul de astfel de situații. Dar în schimb, dacă vreți să cumpărați ceva de valoare, persoana poate să vină să zică ok, cumperi, dar cumpără pe numele meu sau cumpără pentru mine sau nu știu, să vă dea de înțeles o astfel de situație. Acum, e clar, fiecare dintre voi în funcție de cât vă mai doriți sau nu vă mai doriți să fiți împreună cu această persoană. Ideea este că foarte curând voi veți sesiza de pe rețelele de socializare de fapt intențiile acestei persoane, adevăratele intenții ale acestei persoane. De ce? Pentru că această persoană, chiar dacă pune o melodie a voastră, chiar dacă pune un mesaj pentru voi, o fotografie cu voi, din cuvintele persoanei, dacă le citiți cum trebuie, veți sesiza că poza respectivă sau cântecul respectiv este doar pentru a vă atrage înapoi în viața sa, pentru că mai apoi începe cu, vă dați seama că persoana va începe cu critici și așa mai departe. Voi trebuie să fiți în următoarea perioadă foarte atente la cum comunicați cu persoana respectivă. Chiar dacă sunteți blocați pe rețelele de socializare, cumva, persoana respectivă va avea grijă ca un anumit mesaj să ajungă la voi. Aici, chiar dacă, să zicem, persoana vine și vă zice, uite, astăzi vreau să comunicăm, să ne spunem tot ce avem de spus, dar într-un mod calm, într-un mod frumos. După ce începe, într-adevăr, într-un mod calm, dar se termină într-un mod destul de agresiv și nu doar că se termină într-un mod destul de agresiv, dar inclusiv trece la șantaj. Poate fi un șantaj emoțional, poate să fie un șantaj de sub orice altă formă. Așa că aici totul se vede foarte clar
că după titlul etalării este cum vede persoana povestea voastră de dragoste, pentru că aici nu se mai pune problema cum vedeți voi această poveste. De ce? Pentru că voi vă doriți să vă detașați de această persoană, vă doriți să vă detașați și din punct de vedere emoțional, dar și din punct de vedere fizic, și cumva vă doriți ca persoana să se schimbe, ca voi să mai fiți cu această persoană. Dar să știți un singur lucru, așa cum am spus puțin mai devreme, atâta timp cât această persoană este o persoană narcisistă, este greu să se schimbe. Iar dacă voi aveți impresia că voi puteți să schimbați această persoană, să știți că este o părere greșită. Această persoană are nevoie de terapie, are nevoie de un terapeut, și nu de voi. Și asta cu condiția să realizeze că este o persoană narcisistă și să își dorească să meargă la un terapeut. Pentru că în momentul în care îi propuneți o astfel de situație, s-ar putea să fie în stare să vă sară la gât. Bun, dar dacă voi vreți să mai continuați relația cu această persoană, nu vă oprește nimeni. Cărțile, să spunem, vă pot avertiza, dar nu pot să fac în locul vostru. Hotărârea este doar la voi și voi singuri sau singure veți lua hotărârea în legătură cu această persoană și cum se va termina povestea voastră de dragoste. Eu cam atât am avut de spus și pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!